Am auzit că nu prea este de lucru și cam m-a speriat asta. Îmi pare rău că m-am luat după capul altor persoane. Așa mesaj am primit din partea unui client care i-am asigurat un loc de muncă în Europa. Este vorba de un client strand care, odată ajuns la destinație unde trebuia să muncească, s-a lăsat influențat de zvonurile răspândite de muncitorii de acolo. Azi, echipa strand vine cu o serie de recomandări pentru a evita situațiile de acest gen. 1. Ascultă cu atenție managerul din oficiu. Atunci când vii la noi în oficiu, fii sigur că primești toată informația necesară pentru ca tu să te simți în siguranță la locul de muncă. 2. Păstrează contractul de muncă. Anume, el îți garantează cu siguranță că vei ajunge la destinație și vei fi întâmpinat de coordonator. 3. Fii sigur că suntem alături de tine de la primul tău apel la strand până ce perioada contractului tău de muncă expiră ori se prelungește. Suntem mereu pe fir. În caz că ai întrebări privind cazarea, transportul și alte aspecte neclare la locul de muncă, sună și află detalii la managerul strand. 4. Informează-te din surse veridice. Zvonurile nu sunt cea mai bună sursă de informație. Noi însă suntem gata să găsim o soluție pentru orice incomoditate apărută pe perioada contractului tău. Lucrează în siguranță peste hotare cu strand.